Salut! Știu că mulți dintre deținătorii de pasat au probleme cu căldura în mașină. În acest tutorial o să vă arăt cum am reparat servomotorul V159 de la climatronicul unui Volkswagen Passat 3C. Venise frigul și nu aveam căldură în partea dreaptă, la pasager. Având în vedere că pe tester aveam o eroare pe servomotor V159, responsabil de clapet de temperatură dreapta, am zis că înainte să schimb caloriferul, încerc să repar acest servomotor, sperând ca problema cu căldura să dispară. Vă spun de la bun început că până la urmă a trebuit să schimb și caloriferul, dar asta o să vă arăt într-un tutorial viitor. Așadar, în continuare, vă voi arăta pașii pentru demontare și reparație servomotor V159 de pe un Passat 3C din 2009. Acesta este motorașul. Am zis că îl schimb. Când am văzut prețul de aproape 500 de lei, m-am răzgândit. Am zis, hai să-l desfac să văd ce e acolo. E făcut de Bosch, pus un acțipil din asta cu Denso pe el. Are rolul de a regla clapet de temperatură dreapta, climatronicul fiind dual. Și nu aveam căldură pe partea dreaptă la mașină. Doar în stânga și cea din stânga era doar călduț, aerul. Se începe prin desfacerea plasticurilor de pe consola centrală de față. Se desface șurubul Torx. Se trage în jos de plastic pentru a nu rupe clemele. După care plasticul iese foarte ușor. Mi-a ieșit și o clemă, dar se pune la loc ușor. După ce am dat jos plasticul, putem desface, să începem la torpedo, să desfacem torxurile de la torpedo. Cel cu galben marcat în imagine ne va ajuta în viitor. Atenție mare, aici în partea de sus sunt 4, 2 în lateral și 2 sunt mai pe mijloc. Cele de pe mijloc eu nu le-am văzut inițial. Doar am constatat că nu-mi coboară torpedoul roșu. Și că se mai ținea în două șuruburi. Aceste două șuruburi, Torx. Aici, în partea dreaptă, am desfăcut capacul de la bord, deoarece torpedoul când coboară, îl țin două urechiușe peste un plastic. Se desfac cele trei șuruburi Torx și cele două șuruburi pentru panoul de la picioare care maschează practic climatronicul. Mai este o clemă care trebuie prinsă cu șurubelnița pentru a detașa torpedoul în partea de jos. Acest șurub se desface pentru a facilita un pic de joc la plasticurile de pe lângă motoraș, servomotor, cum ne-ai zice. Deci, după cum spuneam, problema apărută era că pe partea dreaptă dădea doar aer rece.
Pe vag aveam o eroare. Deci după ce am desfăcut cele 3 șuruburi de jos și cele 4 de sus, se introduce o șurubelniță în acest orificiu, se apasă și torpedoul coboară în partea de jos. Nu vă rămâne decât să treceți urechiușele din dreapta peste plastic în jos și torpedoul îl aveți la picioare. Se desfac mufele pentru a-l scoate de acolo. Se desfac toate mufele. Fac de la magazia CD. Mufa de la airbag, de la becuri, furtunașul acela din spate este de la aerul rece care vine în torpedou. Mai sunt niște cleme prinse. Asta albă de aici are niște bande izolatoare, trebuie să desfac banda izolatoare pentru a putea lua firul de pe ea. Și aici în stânga este o clemă care se trage de ea și iasă de tot. După ce a scos toate mufele, rămâne spațiu, ghilimele, pentru a intra la motoraș. Pentru a facilita accesul, trebuie dat tubulatura de aer de la picioare, trebuie dat furtunașul de la aerul din torpedou. După cum spuneam, se dă panoul acesta de la picioare, jos, prin răsucirea șuruburilor care îl țin. Vă rămâne practic aici este filtrul de polen. După cum vedeți, motorașul meu o ia razna. Când porneam climatronicul, se oprea, nu mai făcea nicio mișcare. Când îl opream, începea să facă stânga-dreapta ca un servomotoraș posedat. Se desface torsul care ține grila de aer de la picioare pasager și furtunașul acesta care blochează coborârea tubulaturii. Cred că se putea scoate direct furtunașul de pe tubul, de pe țeava pe care este băgat și cobora mai ușor plasticul acela. Eu am ales partea grea, am coborât tubulatura peste furtunaș. Se scoate furtunașul de pe țeava în care este băgat. Se desface șurubul acesta care ține, nu știu ce zice, scrie pe. Deci se desface acel șurub ca să poată să se dea în partea stângă acest dispozitiv. Și clema, și mufa albă este o mufă cu un fel de levier care se trage în jos și iasă.
Sărbătorul este prins în trei șuruburi Torx. La unul aveți acces destul de ușor, la celelalte două mai greu. Fie confecționat o cheie, cum am încercat să fac și eu, dintr-o tablă de 1,2 mm grosime, am decupat după capul de Torx o cheie de 5,5 este cheia confecționată și am reușit doar să destrâng un șurub din partea de jos a motorașului. Lucru care m-a ajutat destul de mult, în sensul că motorul a început să-și facă un mic de joc și am reușit să forțez cu șurubelnița și cu Torx în vârf desfacerea celorlalte două șuruburi. Aici e destul de greu de accesat șurubul. Acela este cel din partea de jos pe care l-am destrâns. După ce l-am destrâns, am reușit să-l desfac pe celălalt din partea de sus, forțând puțin în tabla aia ce maschează motorașul. A trebuit să desfac și modulul acesta pentru a putea avea acces cu șurubelța la șurubul Torx din partea de sus. Deci avem primul șurub 1 scos, destrâns șurubul 3 și după aceea am desfăcut șurubul 2. După ce am desfăcut șurubul 2 am forțat și am desfăcut și șurubul al treilea. Se poate da găuri prin tabla respectivă și este mult mai ușor. Sincer, n-am vrut să găuresc tabla. Acesta este motorașul. Are un levier care acționează o clapetă. Se scoate într-o anumită poziție de pe levierul care acționează clapeta și mufa, bineînțeles. Se scoate mufa albastră. După aceea se întoarce într-o altă poziție și rămâne acolo blocat. Am desfăcut motorașul. Am pregătit ustensilele de curățare. În el este un motoraș pas cu pas, un potențiometru. Potențiometru are rolul de a modifica rezistența în funcție de poziția în care se află, trebuie să se afle clapeta. Se scoate potențiometru băgând șurubelnița în partea din dreapta și ridicând dul în sus. După aceea se decapsează cursorul potențiometrului destul de greu în partea din spate, se apasă pe el și o să iasă. O să se distrugă puțin, dar o să stea la loc când îl puneți înapoi. Rămâne doar banda pe care culisează, banda cea neagră din mijloc, cer cu acela pe care culisează potențiometrul. Vede că este uzat aici în partea de sus. Am folosit inițial spray-ul de contact și alcool izopropilic pentru curățare, pe care am dat cu un creion care are grafit, cu mine de grafit, regenerând practic potențiometrul. Am pus înapoi de test, am conectat WCDS-ul la mașină și am dat de două ori resetare la motorașe, adică le-am învățat poziția unde se află. Și se pare că motorașul meu și-a revenit ca prin minune și astfel
Am salvat circa 500 de lei. Am intrat în modulul climatronic. Am dat setări de bază și am pornit învățarea motorașilor, sau cum e traducerea asta, că văd că pe CDS-ul meu, ba traduce în ungurește, ba în engleză, ba în germană. Și se pare că motorașul meu, când o să ajungă la el, pe CDS-ul, face cursa completă. Operațiunile de asamblare sunt invers față de cele de dezasamblare a bordului. Ce să vă mai zic? Vă spun pentru că deja când înregistrez sunetul pentru acest tutorial, schimbasem deja caloriferul de la mașină, problema nefiind rezolvată inițial de acest motoraj. Așadar, dacă aveți probleme cu căldura, chiar și numai pe o parte la mașină, să vină aer rece și pe o parte călduț, problema, vă spun eu că 90% din cazuri, dacă se întâmplă acest lucru, este de la caloriferul, schimbătorul de căldură, care o să vă arăt cum se schimbă într-un tutorial următor. Așadar, succes dacă vreți să reparați singur motorașul. Mulțumesc pentru vizionare. Puteți să dați un share și un subscribe.